Trecerea de la grădiniță la școală aduce multe schimbări pentru copii. Pentru a putea face față schimbării cât mai bine posibil, părinții și educatorii pregătesc copiii pentru școală de la o vârstă fragedă. Pentru aceasta vorbesc foarte mult între ei și se consultă despre dezvoltarea copilului. Un punct important este stimularea corectă. Fiecare copil participă la examinarea numită Einschulungsuntersuchung când are aproximativ 4 ani. Acolo copilul poate arăta prin teste jucăușe ce poate să facă și unde mai întâmpină dificultăți. Părinții și personalul de la grădiniță primesc sfaturi de la experți cum pot sprijini cel mai bine copilul. Un al doilea test poate urma în anul anterior înscrierii la școală. Atunci experții văd dacă este pregătit copilul pentru școală. În ultimul an de grădiniță, copiii fac deja cunoștință cu școala lor. Uneori au voie să participe la cursuri sau la activități în timpul vacanței. Sau există o zi a porților deschise în care copiii pot vizita școala primară și se pot întâlni cu profesori. Astfel, le e mai ușor să înceapă școala. Pentru ca un copil să poată începe școala, părinții trebuie să înscrie la școala primară. De obicei, părinții primesc o invitație de la școala cea mai apropiată de casa lor. În invitație se explică părinților când și unde își pot înscrie copilul. Înainte de a începe școala, adesea există și o primă seară informativă pentru părinți. Acolo fac și părinții cunoștință cu școala și pot întreba orice ar mai dori să știe. Astfel își pot susține mai bine copilul.